De ce îl folosesc? Pentru o piele mai luminoasă și hidratată, încetinește procesul de îmbătrânire. Pentru unghii mai sănătoase, un păr, dantură, vedere și multe alte. Este un colagen complet care ajută foarte, foarte mult, mai ales la noi femeile, la înfrumusețare. Ne ajută să devenim mai frumoase decât suntem. Și are un gust deosebit. Doamne, zici că bei Fanta. Așa că, dragele mele, pentru o piele mai luminoasă și mai frumoasă, vă recomand acest supliment, acest colagen, pentru că după o vârstă avem nevoie